învățăm un pic și cu semnalizarea, da? Da. Deci acum semnalizăm stânga, că plecăm, da? Da. E întâia? Da. Este. Bun. Deci pui pe accelerație și ridici doar un pic ambreiajul, atât. Așa. Accelerezi un pic să facă câțiva metri. Așa. Acum mai reduce accelerația, că urmăm să virăm, da? Așa. Când virezi, să ai grijă între tine și bordura asta să rămână loc să treacă o mașină din față. Deci nu cum ai făcut tu acum, da? Deci dacă nu are loc să treacă o mașină din față, nu e bine. Da? Da. Așa. Aici ți-am zis că poți să calci un pic tufa asta. Și ții cât de cât partea dreaptă, în sensul că între tine și bordura din stânga să rămână loc să treacă dacă vine vreunul din față, da? Da. Ăsta e și motivul pentru care noi când virăm la stânga, virăm mai la mijloc aici, numai când facem dreapta virăm la colț, da? Așa. Când vezi că te apropii de viraj, reduci din timp accelerația ca să aibă timp să reducă viteza, da? Vezi că ai virat prea mult. Așa. Tot așa, reduci din timp accelerația ca să aibă timp să reducă. Și acum, după ce am făcut o tură completă, unde-i tufa aia, oprim, unde-s mărăcini. Când oprim, semnalizăm dreapta, apeși ambreiajul și frâna, da? Ușurel, așa. Așa. Deci la tufa asta. Da, trebuie să fie în fața mașinii. Nu, între tuși, e bine. Între tuși. Da? Bun. Acum plecăm. Data viitoare să încerci să oprești la tufa aia la altă. Da. Semnalizezi să frânezi mai din timp, da? Da. Acum plecăm, iar dăm o tură completă. Când plecăm, semnalizăm. Stânga. Așa, ne asigurăm să nu fie intrat vreunul în depășire și ai grijă să virezi mai la mijloc aici când faci stânga, nu mai virezi la colț, da? Deci când fac la stânga, mai pe mijloc? Păi da, ți-am spus între tine și bordura din stânga să rămână loc să treacă o mașină dacă vine din față, da? Am înțeles. Dacă vrei mai încet la viraj, mai apeși ambreiajul în jos. Așa, uite, cam aici virăm. Așa, deci între tine și bordura din stânga să rămână loc, da? Am înțeles. Pe dreapta, așa. Nu înțelegeam de ce odată trebuie să las loc mai mult și odată mai puțin. Acum vezi că te apropii de viraj, reduci accelerația din timp. Poți să dai drumul la ambreiaj. Deci acum mai mare Așa. distanța. Cam așa, aici virezi. Reduci din timp accelerația. Nu încă, acum virezi. Așa. Și nu vira mult, că altfel ai să iei bordura aia la altă. Așa. Uite, cam așa. Reduci din timp accelerația. În sus accelerația. Accelerația o ridici în sus, așa, deci nu în jos, ca să reduci. Așa, și acum la tufele alea oprim. Încep cu semnalizarea, nu mai accelera. Ambreiajul. Așa. Bun.
începem cu... Ridic. Nu, cu semnalizarea începem. Semnalizezi stânga, te asiguri că n-ai intrat vreunul în depășire și acum accelerăm, se aude un picturat așa care nici ambreiajul. Dacă a tremurat așa motorul, înseamnă că ai ridicat prea mult ambreiajul și ai accelerat prea puțin. Și ai dat drumul la ambreiaj Da, acum, da? da. Oprim. Încep cu semnalizarea. Dar de ce accelerezi când știi că oprim? De ce accelerezi? Și aici când mergem cu viteză redusă, apăsăm mai întâi Frâna sau ambreiajul? sau ambreiajul? Nu știu, să-ți dau o fisă? Nu. Îți dai cu banul? Ce crezi tu că ar trebui să apăsăm mai întâi când mergem încet? Și Ambreiaj. presupri. Așa. Frâna apeși mai întâi numai când mergem cu viteză mare pe stradă. Când mergem aici cu viteză redusă și vrem să oprim, apeși mai întâi ambreiajul. Iar prima fază, primul lucru la care trebuie să te gândești când vrei să te oprești, este să nu mai... Să nu accelerez. Așa. Ei, eu de câte ori răspund să oprim, primul lucru care îți vine în minte să apeși tare accelerația, nu? Eu cred că bâlbâi pedalele. Am impresia că sunt pe aia în loc de pe accelerare. Până să ai impresia pe ce ești, apasă tu ambreiajul. Măcar dacă accelerezi să nu mai ia viteză dacă apeși ambreiajul, da? Deci asta e o primă măsură. După aia vezi tu dacă și ce pedal o nimeri cu dreptul, da? Dacă nu o nimerești, până la urmă tragi frâna de mână, că tot se oprește. Dacă nu nimerești pedala aia din mijloc de frână, da? Așa te-ai concentrat la pedale că nici nu le-ai nimerit, nici direcția n-ai nimerit-o. Da, am luat un bălării. Bun, continuăm, hai, trebuie să învățăm noi și oprirea asta. Da. Acum, ca să ieșim din bălării, luăm volanul așa un pic stânga. Așa, poți să-i dai drumul la ambreiaj. Așa. Stai un pic, te liniștești, când ești Da, gata, sunt ok. merge. Vezi că am scos eu din viteză, că tu uitați să apeși ambreiajul. Ține mâinile pe volan amândouă. De asta la pick-up-ul 1 la examen astăzi, tot așa. A zis, gata, mergem, a pus mâna pe manetă, a băgat, n-a mai apăsat ambreiajul. A, da, pe ăla cu capul de pereți acolo. Apeși accelerația? Da. Așa. Mai apeși ambreiajul în jos ca să reduci. Așa. Și am zis că virăm mai la mijloc aici, da? Așa. Dacă vrei mai încet, mai apeși ambreiajul în jos.